Mă numesc David Pelea și sunt un mic artist din mulțimea talentată de artiști a liceului Hans Matthias Deutsch. Consider că acest liceu este unul dintre cele mai faine licee din Brașov și te poți forma foarte ușor atunci când ai dorință și când ai profesori care te pot îndruma. Sunt fericit de reușita mea. Prima lucrare se numește Fantezie. Această lucrare reprezintă o femeie puternică care emană curaj, putere și senzualitate. O amazoncă pe care oricine ar vrea să o aibă în apropiere. A doua lucrare este Meșterul. După cum știm toți, meșter înseamnă priceput, abil, care aduce contribuții valoroase într-un anumit domeniu. Meșterul meu reprezintă ceea ce v-am descris acum. În timpul lucrului, meșterul primește o recompensă sub forma unei raze de lumini minunate. Lucrarea este o reproducere. Vreau să-i mulțumesc domnului grafician, domnul Blidaru, care, prin modul lui de a preda, mi-a reîmprospătat dorința de a crea. În afara artelor plastice, mai am ca pasiuni gemologia și, tot legat de știința pietrelor prețioase, vreau să urmez un curs de șlefuitor de diamante. Am și alte dorințe pe plan personal, doar că nu vreau să le dezvălui acum. Dacă ați ascultat cu plăcere ceea ce a avut de spus un adolescent de 17 ani, vă mulțumesc cu respect.